Obiective turistice în Antalya. Cele mai bune locuri de vizitat pentru a simți cu adevărat vibrația unui oraș plin de culoare. Antalya, din Turcia, este o destinație all season irezistibilă. Excelentă pentru cupluri, grupuri de prieteni sau familii, copii, cum suntem noi. Antalya pune la dispoziția tuturor turiștilor obiective atractive, delicii culinare, oameni ospitalieri, suveniruri pe măsură, distracție și voie bună. Este recunoscută drept capitala turismului internațional turcesc și se află pe coasta mediterană de sud-vest al țării. Hello, beautiful people! Bună dimineața! După cum bine știi, numele meu este Dragoș, ea este Victoria și el este Drăgușic, care încă doarme. Astăzi ne-am trezit de dimineață, cum facem de fiecare dată când ajungem într-un loc nou și începem să explorăm. Sunt cu mami Mihaela, cu Mr. Paul și mergem să explorăm poarta lui Adrian și centrul vechi al orașului Antalya. Să fie fain, Victoria! Este extra sezon, cel mai bun timpul pentru călătorie. Înainte să începem explorarea orașului și a centrului vechi, mergem să bem cafea, ca să avem forță, Victoria! Victoria, am ajuns în centru, bă! Și aici vedem maratonul! Aha. Maratonul la care participă și românul nostru, îi urăm succes! Poate dăm și de el și zicem succes, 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 sper să câștige. Victoria s-a trezit, copilul nostru! Ce bă, bă, drăgușelu? Ăsta este bulevardul principal și intrarea în orașul vechi. O grămadă bibușca de kilometri aleargă oamenii ăștia, maratonul Antaliei. Îmi place de oamenii ăștia. Super! Turcii iubesc copiii și familia. Aici, gata. La cafea, bibușca. Primul lucru pe care îl facem. Și bineînțeles că începem primul episod din Antalya de dimineață așa cu o cafea turcească. Ce altceva. Și ne-a dat și o bucățică de rahat. Trei cafele și un cappuccino pentru Victoria. 230 de Turkish lira. Am șoc, da. Mami, Mihaela fumează. Da, în Turcia acum trebuie să-mi fac și eu de cap. Întineresc și eu un pic aici și îmi fac de cap. Dezmăț. Sunt în concediu, mă dezmăț. Ca la turci. Dezmățul ca la turci. Ce faci, bă, ți-ai găsit un prieten turc? Fraților, ne-am pus aici la cafea și așteptăm să treacă domnul Cernat. Pe aici, cu maratonul lui, ca să-l încurajăm. Dacă îl vedem, ieșim afară și îl încurajăm să câștige. Sper să-l apucăm. Domnul Cernat n-a trecut, așa că noi ne-am terminat cafeaua și mergem în treaba noastră. Prima zi în Antalya. Acum, bineînțeles că trebuie să ne alegem niște ochelari, că doar de asta sunt 20 de grade. Ușca, alege și tu, că eu mi-am luat. Mi-a cerut 350 și i-am dat 200, mai. 400 de lire pe două perechi de ochelari, adică 12 euro. 6 euro și 6 euro. E bine, dacă scria și Prada, era și mai bine. Trebuie să negociez. Și acum, fraților, a venit vremea să începem episodul de astăzi în forță. După cum ți-am spus, mergem să vizităm orașul vechi al Antaliei și intrăm pe poarta lui Adrian, primul lucru pe care îl vom vizita. Îi place lui ăsta, bă, la turci, mă, nu mai râde de când am venit, Victoria. Bă, fraților, haideți, bă, că de când îl căutăm, stăteam acolo la cafea și l-așteptam pe domnul Cernat să treacă pe aici. Salutare, domnul Cernat! Mamă, dar ce transpirat ești! Câți kilometri ai alergat până acum? Până acum, cred că vreo 35 de kilometri. Până acum ai alergat 35 și acum faci o pauză sau cum? Nu vreau să fac niște poze aici. Dar cum, după traseul ăsta, te oprești când vrei tu sau cum? N-am obiectiv de timp, eu doar să termin cursa. Păi și ai o oră la care trebuie să termini sau cum? Da, e un timp limită, cred că de vreo 6 ore, dar oricum mă încadrez, fac 4 ore și ceva. Aha, bravo, succes. Da, și cam cum merge? Cam cum te încadrezi până acum? Cum crezi? Mă cam doare piciorul, că am probleme cu nervul sciatic. Mi-a amorțește piciorul drept. Cât participați tu? Cred că sunt vreo 1000 de participanți. 1000 la maraton și la semi-maraton mai sunt mai mulți. Aha, bravo. Succes, domnul Cernat, mulțumesc. Aici trece unul șmecher, frate, că m-au împins ăștia. Mă împing ăștia pe aici, că a venit un ceva ăsta, ceva șmecher tare, frate, omul ăsta. Ceva asiatic, cu bodyguards, cu de-astea. Data trecută când am fost în Turcia, acum mai putea că ne-am întâlnit cu Erdogan la cea mai mare moschee din Istanbul, acum cu ceva Kazakhstan. Acum intrăm în orașul vechi, începem cu poarta lui Adrian, cea din spatele meu, și explorăm centru și orașul vechi al orașului Antalya. Poarta lui Adrian, Adrian Gates,
Poarta lui Adrian a fost ridicată în anul 130 după Hristos în cinstea vizitei împăratului ce poartă numele. Obiectivul desparte orașul vechi de cel nou. Este creată din marmură cu trei arcuri, turnuri și decorațiuni sculptate până la cele mai mici detalii. Poarta lui Adrian se află în Ataturk Kadeşi, la intrarea în cartierul Kaleci. Se află în partea de est a orașului vechi Antalya și face parte din zidul antic ce datează din perioadele romane și elene. Poarta lui Adrian a fost construită în onoarea împăratului Adrian cu ocazia vizitei sale în Antalya. Poarta este făcută din marmură, are trei arcade și este flancată de două turnuri. Avea rol de poartă principală de acces, fiind incorporată în zidurile înalte care înconjurau orașul. În părțile laterale ale porții existau două turnuri. Turnul de sud, cel din stânga când te uiți spre bulevardul Ataturk, care și are originile în epoca romană, în timp ce turnul de nord a fost reconstruit în prima jumătate a secolului al XIII-lea, partea sa inferioară fiind însă cea inițială ridicată tot în epoca romană. Poarta a fost descoperită și studiată pentru lumea occidentală de către arheologul irlandez Francis Beaufort, care în anul 1817 nota în jurnalul său detalii importante despre monument și inclusiv faptul că Adrian's Gate ar fi avut un nivel superior care ar fi fost distrus ulterior vizitei sale. Adrian Gates a fost expusă în totalitate și renovată abia în secolul 20, devenind unul dintre locurile must-see ale orașului Antalya, perceput metaforic drept o poartă de trecere din prezent către trecut. Include trei arcade de dimensiuni egale, cu o înălțime de 6,18 metri și o lățime de 4,15 metri, iar structura în întregime măsoară 8 metri înălțime. Poarta a fost construită din marmură albă, iar coloanele sale sunt din granit. Odată ajuns la poarta lui Adrian, mai mult ca sigur vei fi tentat să o iei la pas prin centrul vechi pentru a descoperi și celelalte atracții istorice care te așteaptă aici. Plimbarea la pas pe străduțele înguste ale orașului vechi îți va da ocazia să admiri diferite structuri care au rezistat incredibil de bine în fața timpului, iar hotelurile cochete de tip boutique, alături de cafenelele și restaurantele deschise aici, dar și multitudinea de magazine cu antichități, covoare și picturi, îți vor anima experiența. Fraților, dacă credeți că există geci de piele doar la Paralia, să știți că există geci de piele și în Antalya. Plin de geci de piele peste tot, magazine cu piele. La fel ca la Paralia. Poză, iară poză. Poză peste tot. Drăgușelu, ce faci, bă? Aici, da, este chiar foarte frumos. Pe unde mergi, chiar vezi lucruri interesante și frumoase. Față de Istanbul, unde am fost și era diferența aia foarte mare dintre bogați și săraci, aici e super. Ce străzi frumoase! Este prea frumos, prea frumos. Când faceți plimbare aici, vreți să faceți poză pentru tot colț ce vezi. Te oprești la fiecare 10 metri să faci poze. Da! Nu ai atâta memorie cât te fotografii vrei să faci? Ce terase și ce locuri frumoase și hoteluri și totul aranjat. Tot, da. Victoria, acum intrăm în cel mai șmecher bazar, haide, după tine. Uite și noi pe ăștia pe aici, să vedem ce au, ce vând, ce fac. La magazinul nostru așa trebuie să stea magneții. Mii de magneți la anul, vă așteptăm și noi. Cu Paralia o să avem noi, cu Grecia, cu greci, cu zei. După părerea mea, orașului vechi trebuie să-i acorzi o zi întreagă, ca să te bucuri de clădirile acestea, de străduțe, de cafenele și de magazinuri cu suveniruri. Pentru a te bucura de toate chestiile astea, după părerea mea, ai nevoie de o zi întreagă. Victoria, am ajuns la prima minaretă construită în Antalya. La mai puțin de 500 de metri de poarta lui Adrian se află moscheea Ivliminare. Aceasta a fost ridicată în cel mai înalt punct al orașului vechi și este un simbol de referință al Antaliei. Este una dintre primele construcții islamice clădite între anii 1220 și 1237 și include o sumedenie de elemente arhitecturale perioadei respective. O plimbare pe străduțele acestea îți deschide șopoholic, de la alcoholic, șopoholic. Victoria o ia șopoholicul. Șopoholicul, drăgușic. Nu pot să controlez acest simț. Vreau să cumpăr tot ce vezi. Ia uite, Victoria, unde putem merge? O grămadă de scurs. La grădina zoologică, buggy, safari, zici că ești la Paralia aici. Telecabină. Ai fost la Pamukkale tu. Dar nu mai știi, că erai mică. Am fost 5 ani.
5 ani aveai? Da. Nici nu mai știi. Suntem la Moscheea Evliminare, a fost ridicată în cel mai înalt punct al orașului vechi și este un alt simbol de referință al Antaliei. E frumoasă, tăi că mi-au fost și înăuntru. Au vorbit și pentru noi. Da, ai zis și pentru noi, da? Pe lângă locurile istorice, în orașul vechi se află și o grămadă de terase, restaurante și hoteluri. Dacă ești maker, da, și te ține buzunarul, poți să vii să stai aici. Merită să stai aici, ești tot timpul înconjurat de super atmosferă și istorie. Și bineînțeles că la turci pisicile sunt nelipsite, peste tot pisici. Acum mai începem aventura noastră. Am un suvenir, mâncare tradițională turcească, ciocolată, și acolo avem foarte frumos peizaj, wow, cu muntele și cu mare. Cred că acum ajunge la una dintre cele mai frumoase priveliști pe care le-am văzut. Facem poză? Clar. De ce Mihail are poză și eu nu am? Ai acum tu. Cum ai ieșit din centru și orașul vechi, în față, tot mergând pe străzi, ieși și vezi priveliștea aceasta. Victoria, da. Acum chiar că te duc la cea mai frumoasă priveliște pe care ai văzut-o vreodată. Frumusețe, Victoria. Mami, e una dintre cele mai frumoase priveliști pe care le-ai văzut. Da, în viața mea. Așa zic și eu. Mai jos, la circa 800 de metri depărtare de poartă, se află portul vechi. A fost refăcut în totalitate, iar în prezent este unul dintre cele mai cochete locuri în care poți admira o priveliște încântătoare către mare. În plus, la mică distanță de port, găsești plaja Mermeli, cu un aspect atipic, deoarece umbrelele și șezlongurile sunt așezate pe platforme de lemn, iar pentru a ajunge la malul mării trebuie să cobori o serie de trepte. Locuri pentru mâncare, pentru drăgușic. E fomică? Da. Haide, l-o lua foamea pe drăgușelul. Vă mai arăt o dată priveliștea asta, care este superbă, și după aia ne continuăm explorarea orașului vechi. Ne băgăm iară pe străduțe, dar n-am cum să nu-ți mai arăt încă o dată priveliștea aceasta. Un alt lucru interesant pe care vi-l recomand să-l faceți de fiecare dată când ajungeți într-un loc pe care vreți să-l descoperiți este să aveți tot timpul grijă de artiștii străzii. Ca omul acesta din spatele meu care cântă foarte fain pe turcește. Și o să-i dăm și 20 de lire. Da, da, e atât de frumos aici acolo, încât nu ai cum să nu faci poze. Drugșic, popsic! Și acolo? Și acolo. Peste tot trebuie poze. Victoria face poză. Profesionist. Uite, caput, de ce afară? Nu sunteți împreună. Wait, I don't like the light here because, you know... Bibușca, dar unde ții copilul? L-au furat bunicii. Măcar bine că l-au furat bunicii, Victoria, că putea să ne-l fură turcii. Bă, drăgușelu, acum vorbesc eu. Suntem încă în orașul vechi, ne plimbăm pe aici, am găsit și o casă de vânzare, dar nu pentru noi, că mi-a zis ăla, bă, dar acum arăți tu, n-ai bani. Am ajuns la o moschee și cine știe să-mi spună pentru ce lanțul ăsta? Bă, oare pentru ce? Să te urci pe el? Vrei să te urci pe el, Victoria? Da! În concluzie, poarta lui Adrian și orașul vechi este una dintre cele mai renumite atracții ale orașului Antalya și genul de obiectiv la care majoritatea vizitatorilor nu ratează să se fotografieze măcar o dată. Locul poate deveni aglomerat în plin sezon, însă încărcătura sa istorică și aspectul său fascinant ne fac să spunem că, indiferent de perioada în care vii aici, merită categoric să-i faci o vizită. După cum ți-am spus, ca să te bucuri de această zonă ai nevoie de minim o zi. Lucru pe care l-am făcut și eu cu Victoria, cu maica mea și cu taica mea și cu Dragușic. Acum am ajuns la turnul cu ceas și suntem exact în centrul orașului. Părăsim centrul vechi și ne îndreptăm, mergem să mâncăm, să bem ceva. Că de asta suntem în Turcia. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să lași un like și un subscribe. Iar dacă nu apeși clopoțelul de notificări, nu vei fi anunțat când postez un nou video. Noi ne vedem săptămâna viitoare. Până atunci, v-am pupat și pace!